episod din Minecraft Pocket Edition. Data trecută am rămas aici. What the fuck, am făcut-o din prima! Ala level 3. Oh, este level 4. Stați un pic. Imediat. Așa. Level 3, găsește lucrurile. Binează în dreapta și în stânga. Ce spre tine? Soba. Hai în partea altă. Domnule. Așa. Un TNT. Iron. Nu avem nevoie de iron. Așa, deci am găsit sapi. Deci am găsit sapi. Oh, sapi n-am găsit. Ce spre 2 și ăsta în casă. Uite sabia. Nu știu de ce n-am pus și prieteni și pe pont la pentru că o grapă. Sampia. Asta. De sampia asta. Tirol. 4. Asta. Apar mai. Mai trebuie în SpongeBob. Dar și ăsta. Nu mai aici. Trebuie să fac un alt. Așa. Trebuie o sobă. Așa, nu. Un punar cu naibii. O să iau niște... Așa. Unu.
2. Asta. Și nu uitați regula numărul 1 a generalului pentru anihilarea virusului intergalactic. Și aducem cu noi o... Vă strângem creierul printr-un bai spațial. Mai repede! Duceți-vă să luptați cu mingile voastre pe care evident le aveți și dați voie! Trebuie să-ți amintești ce ai făcut cu mingile de luptă! Aici să se termine episodul. Ne vedem data viitoare.